ce bestiali! Hai, sărim, făm o poză, că nu pot! Tu, disperare, ca Ține acolo și să făm o poză! Stai un pic, că filmez acum. Faine, a? Beton. Ce aveți, mă? Astea nu-s normale, îți spun, nu știu ce au. Ce bestiale, a? Bă, ce plouă, bă! Hai, nu trebuie că plouă! Închideți ușa. Ce aveți, mă, voi? Ce aveți? Am zis că rămân, voi stați afară și picați peste pont și voi rămâneam la asta și numai că se mică. Și nici nu ne-i drumul spre casă, măcar!